dimineața și bine v-am găsit la un nou videoclip de pe acest canal. Numele meu este Sebi, iar astăzi vreau să vă arăt cum decurge o zi din viața mea. O să vă arăt mesele mele plus antrenament de push, piept, umeri, triceps. Înainte de prima masă voi face puțin cardio pentru că este recomandat cardio pe stomacul gol. Mă puteți urmări și pe canalul celălalt, îl aveți în descriere, la fel și Instagramul. Acolo postez videoclipuri amuzante și sper să vă placă. După cum ați văzut, am ajuns la 73,8 kg. Am avut 77 acum 3 luni, deci m-am definit în timp, fără agresivitate și așa mai departe. Dacă aveți întrebări legate de antrenamente acasă și nu știți cum să începeți, nu știți ce exerciții să faceți, puteți să-mi lăsați un mesaj pe Instagram și o să vă ajut cu mare drag. Bun, fraților, am terminat și cardio, am venit să-mi pregătesc prima masă. Vreau să vă precizez că eu nu folosesc suplimente nutritive, cum ar fi creatină, proteină și așa mai departe. Nu mă înțelegeți greșit, nu am absolut nimic cu suplimentele, dar este o alegere de-a mea. Vreau să văd cât de departe pot ajunge și fără creatină și proteină. Bun, fraților, cam așa arată prima masă. Avem aici un ou de gâscă, 150 de grame de roșii, 50 de grame de castraveți și o felie de pâine. Este ceva clasic, o să vă afișez valorile nutriționale pe ecran, așa că haideți să mâncăm că mi-este foame de rup. La a doua masă am avut 100 de grame de copănele, 80 de grame de cartofi la cuptor și 50 de grame de roșii. Avem aici o gustare mai calorică, niște arahide prăjite, după cum vedeți au aici 25 de grame de proteine și 15 grame de fibre, 14 grame de fibre, pe 590 de calorii. Are 100 de grame, foarte bune, vă recomand, atât că au prea multe calorii, dar în rest sunt foarte delicioase. Obișnuiam să mănânc ovăz, dar am zis să mai schimb puțin cu aceste arahide. Au foarte multe fibre, ceea ce este foarte bine pentru că noi avem nevoie de cel puțin 30 de grame de fibre pe zi și este foarte greu să ajungem la 30 de grame mâncând numai carne și foarte puține legume, așa că 15 grame de fibre pe 100 de grame pentru că imediat o să le halesc. Deci, da, e o alegere foarte bună, mâncați câte multe fibre puteți, nu să faceți exces de fibre, dar 30, 40, 50 de grame de fibre pe zi ar fi ideal, mai ales că o dietă bogată în fibre poate preveni diabetul, ceea ce este foarte bine pentru că putem să mai mâncăm câte ceva dulce când ni se face poftă, nu să facem abuz. Deci uitați-vă cât de bine arată. Mamă, frate, îmi plouă în gură. Băi, deci uitați-vă și voi, opa, ce textură poate să aibă, frate. Băi, e demențial. Pentru această gustare aveți nevoie doar de 300 de grame de iaurt grecesc, o banană, 50 de grame de zmeură și o linguriță de miere. Eu am adăugat și 5 grame de fulgi de cocos, doar dacă nu aveți nu este nicio problemă. Este destul de bun și așa, deci decât să mâncăm ciocolată sau tot felul de dulciuri care au o grămadă de zahăr, mai bine mâncăm acest desert foarte delicios și foarte dulce în același timp, pentru că știu cum este și eu am fost gras la început și încă mai am poftă de dulce mai tot timpul, așa că îmi găsesc alternative ca să nu mănânc tot felul de prostii și v-aș ruga să faceți și voi la fel. Am terminat de mâncat și m-au sunat băieții să mergem la un tenis de picior, așa că m-am îmbrăcat, mi-am luat Adidas de fotbal, tricou frumos după cum vedeți și haide să mergem. Ok, fraților, deja s-a făcut destul de târziu, este ora 9. Înainte de antrenament voi mânca 2 rondele de orez. Este al doilea antrenament de push din această săptămână, așa că o să fie greutăți mai mici, mai multe repetări. Voi schimba puțin exercițiile, așa că haide să ne antrenăm.
I swear it's gonna get better real soon. Don't let anyone tell you what you should do. I got a clear view, we're gonna make it soon. Just keep pushing through. You're what you got to lose. You're what you got to lose. You're what you got to lose. Just keep pushing through. Cause what you got to lose. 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 I won't give up, I won't back down until I'm lying 6 feet underneath the deep ground. I won't give up, I won't back down, cause nobody's stopping me except for me now. I won't give up, I won't back down until I'm lying 6 feet underneath the deep ground. I won't give up, I won't back down, cause nobody's stopping me except for me now. Got to lose, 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 got to lose. I won't give up, I won't back down until I'm lying 6 feet underneath the deep ground. I won't give up, I won't back down, cause nobody's stopping me except for me now. I won't give up, I won't back down until I'm lying 6 feet underneath the deep ground. I won't give up, I won't back down, cause nobody's stopping me except for me now. You ain't gonna stop me now, because I got this now. I got the formula and I'm about to drop it loud. So what we talking about? There is no talking now. We take action with passion, we're rocking now. It's tick-tocking now, the clock's talking down. And all I hear is haters try so hard to talk me down, but they can't stop the sound, already on the ground. Everything is growing faster than... Aceasta este și ultima masă, 110 grame de piept de pui, 30 de grame de ardei gras și 50 de grame de pâine albă. O să vă las valorile nutriționale în partea aceasta. Sincer să fiu, nici nu știu câte calorii am mâncat, dar știu 100% că sunt în deficit caloric, ceea ce asta și vreau. Bun, fraților, cam acesta a fost videoclipul de azi, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Cam așa decurge o zi din viața mea, nu este foarte specială deocamdată, dar pe viitor nu se știe. Vă mulțumesc că ați rămas până la final și noi ne vom vedea data viitoare la un nou videoclip. Pa, pa!